În casă patul e făcut, doar cine să se culce, căci mama mă spune de Iisus cu glasul rare și dulce, că s-o născut Domnul Iisus în neslea ce săracă, și boii cum suflau din nări căldură ca să-i facă. Și-o mai iznit la ieslea lui păstorii de la stână, și îngerii cântau în cor cu flori de crini în mână. Să ajungeți gazde mulți Crăciuni cu pace și cu sănătate!